Să mergem mai departe, să vedem pentru tigru, Maria. Da, tigrii au o mică problemă luna aceasta, în sensul că se spune că oportunitățile nu bat de două ori la ușă. Ei, dacă nu se agață de prima oportunitate, nu au voie să se plângă, știi că am pierdut un contract, știi că n-am făcut cutare la timpul potrivit. Deci le vor apărea în cale diverse situații favorabile, dar depinde din nou de ei ca să prindă această situație. Din punct de vedere al carierei, vedeți, există la tigri, asta este prima oară când vom menționa, există în funcție de anotimpul în care te-ai născut, există trei predispoziții. Pentru cei care s-au născut într-un anotimp rece, se numește, care au o predispoziție de rece, ne referim la lunile de ultimele 4 luni din an, putem să spunem că ei vor avea o perioadă foarte bună în relații cu oamenii de lângă ei. Luna trecută nu le-a fost bună deloc. Luna trecută, cu toate că a fost luna de tigru, au avut gura prea mare și puteau să intre în diverse conflicte. Iată că luna asta, anumiți tigri o vor duce mai bine, dacă vor fi să se controleze, mai mult decât atât. Această lună de iepure poate să le aducă chiar mici depresii. Deci atenție mare. Deci dacă nu vin... dacă iepurele și cu tigru știm că pot să aibă mici depresii. Dar asta este valabilă mai mult pentru oamenii care au foarte mult lemn în chartul lor. Bun, deci pentru tigri este o lună chiar, aș zice, puțin mai bună decât pentru bivoli. Dacă știu să capteze aceste energii, în ce sens? Odată, în luna de iepure, în general, țineți minte de acum încolo, în fiecare an când va fi luna martie, pentru nativii tigru, în martie aveți șansa, indiferent ce stea vine acolo, să vă dezvoltați în plan personal, să creșteți din punct de vedere al studiilor, al învățării unor lucruri noi, a învățăturii în cazul celor tineri. Este clar că tigrii mai tineri sunt favorizați în această lună, pentru că pot să folosească această energie de lemn. Lemnul este singurul element din ciclul elementelor care crește vizibil, da? Deci îl vedem, e ceva palpabil. Și de aceea luna le asigură o creștere în plan personal. Plan personal înseamnă și în viață profesională, dar și în viață de cuplu sau de familie. Pot să studieze niște lucruri total noi pentru ei, pentru că avem și o stea academică, se numește, a învățăturii în această lună pentru ei. Este net o lună mult, mult mai bună și o simt deja, sper că o simt toți tigrii, ca fiind mai bună decât luna precedentă. Nici nu se compară. Și sănătatea se îmbunătățește pentru cei care au avut probleme în luna trecută. Apoi, vă spun, chiar și dacă sunteți tigrii mai în vârstă, nu strică să vă apucați, nu știu, de vreun curs, de ceva de studiat din pasiune, să vă exercitați un hobby, pur și simplu puteți să câștigați și bani din acela. Adică trebuie doar să aveți curaj să faceți un pas înainte și să vă exprimați și dorințele într-un mod creativ. Este multă, multă creativitate în această lună. Sigur că trebuie să ținem cont de această anuală 2 a bolilor, să nu uităm de ea că există acolo, să nu uităm că tigrii sunt afectați de tai sui și la un pas greșit, într-adevăr, scoate capul această energie și îi poate penaliza nițel, dar atât din punct de vedere al prosperității, cât mai ales din punct de vedere al relaționării, o lună mult mai bună și, din nou, și ei ar trebui să profite. Să știți, primele 4 zodii ale zodiacului chinezesc sunt extrem de favorizate în această lună, asta este îmbucurător. E adevărat că așa cum sunt acestea favorizate, sunt puțin mai defavorizate următoarele, însă există remediere, așa cum am spus. Cam asta ar fi în mare cu tigrii. Mergem mai departe la iepure, să vedem, da. Marian, pentru iepure, care ar fi cel mai important. Iepurii,